Bună dimineața din New York! Începe ziua numărul 5 în New York de Daily Vlog. Aseară a plouat teribil, de asta nici nu am mai filmat nimic pentru că am intrat în magazine și acum picură ușor, dar sper să se oprească în curând. Așa că astăzi o să profităm și o să mergem la toate muzeele importante, sau cel puțin pentru mine. MoMA este cap de listă, ajungem în curând acolo. Am ajuns la MoMA, unde îmi doream să ajung de foarte mulți ani, mai ales de când am văzut documentarul Marinei Abramovic, The Artist Was Here, dar nu cred că a fost cea mai bună idee să venim azi, pentru că se pare că tot New Yorkul este aici, sau cel puțin toți vizitatorii din New York. Este o zi ploioasă, după cum se poate vedea, părul meu stă groaznic pentru că am plouat de la hotel până aici, deși ne este foarte departe. Dacă ajungeți la MoMA, trebuie să știți că biletul de intrare este $25, deși eu inițial am crezut că este gratuit, nu este. Sunt diverse galerii expuse, nu aceleași tot timpul, și keep in mind că ar fi cel mai cool să veniți când este un performance. Eu, din păcate, nu am fost atentă la acest aspect. Totuși că MoMA este puțin supraestimat, pentru că nu m-a impresionat în halul în care așteptam să mă impresioneze. Dar asta probabil pentru că n-am prins niciun performance să-mi transmită anumite emoții, să văd oamenii în mediul lor artistic. Cred că asta m-ar fi impresionat mai mult. Sper că episodul de azi să nu fie prea plictisitor, pentru că mergem numai în muzee, dar măcar a ieșit soarele în New York. Deci o să intru la Met, pentru că am ajuns aici să văd ceva artă modernă din nou, asta după MoMA, și apoi muzeul de istorie, iar mai târziu ceva sweet. Don't blame me că sunt foarte ignorantă, dar după MoMA nu mai am chef să intru la Met. Aici sunt o grămadă de colecții de artă din toate colțurile lumii, ceea ce îmi pare foarte mișto, dar am mai văzut astfel de chestii, așa că am ales să stau afară, unde este o mulțime de oameni și unde în fața mea este un artist radal chiar foarte simpatic, care face show. Și bucuria mea este că după ce terminăm cu muzeele, așa că partea puțin mai plictisitoare probabil a vlogului, o să vă duc într-un loc unde să mănâncă un desert excelent în New York, sau cel puțin așa mi-a fost recomandat. Sau un loc unde se fotografiază, super nice. Mi-a dus Olesia, că este Olesia, și stă de 4 ani în New York. Eu am adus-o pe lume aici să mâncăm ciocolată. Da, stai puțin că... Waffle. Așa, voiam să fac o încheiere de vlog, să vă zic că vă mulțumesc că v-ați uitat, dar până atunci vreau să întreb pe Olesia să ne povestească, așa pe scurt, cum e să stai în New York. Atât. Cum e să stai în New York este
foarte interesant, fascinant, stresant, obositor și copleșitor. Și cât de scump e? Depinde cu ce compari. Cu România. Cu România este scump. Din state recent a fost New York cel mai scump oraș, acum este San Francisco cel mai scump. Da? Da, e San Francisco. Chiar. Acum cât stau aici nu mi se pare scump, când merg în alt stat, oriunde mi se pare că e foarte ieftin totul, față de New York. Pe bun. Da. A, da, și dacă tot stai la ciocolaterie din asta, zi cel mai mișto loc unde ai ieșit tu dacă ai venit prima oară. Dacă ai fi turist, cel mai mișto bar, rooftop, restaurant, ce vrei tu. Dacă îți stă cineva o zi în New York, unde îl duci? O singură zi. O singură zi îl duc în Bryant Park. Dacă vrea parcuri, dacă vrea un local sau un bar, Le Bon at the Standard e un rooftop de unde ai vedere spre Hudson River și spre downtown New York. Și e foarte, foarte fain să mergi acolo la apus. Ce e cu dress code? Nu e. Scăpat. Păi gata, cam asta a fost pe ziua de azi, pentru că suntem praf de obosit, sau cel puțin eu sunt praf, am umblat toată ziua la toate muzeele posibile. Acum aștept o porție de waffles, în sfârșit mănânc waffles în New York, că nu am reușit toate zilele astea. Dacă nu ați văzut vlogurile celelalte, le găsiți pe canal, vă super mulțumesc că v-ați uitat la acesta. Mai urmează doar unul, pentru că mâine o să plec spre România. Din păcate sunt tristă, nu am avut timp să descoper în totalitate New Yorkul. Așa că ne mai vedem și mâine. Pa!